Bună și bine ați venit pe canalul meu! Acesta este videoul meu pentru înscrierea în competiția NYX Face Awards 2019. Mi-am ales acest machiaj deoarece cred că mă reprezintă. El sugerează natura care încearcă să își revendice creația. Florile simbolizând, bineînțeles, natura. Sunt o mare pasionată atât de make-up cât și de tot ceea ce înseamnă natură și ieșire în natură, așa că am considerat că acest make-up este unul care mă reprezintă și este perfect pentru această etapă. Încep machiajul feței prin a-mi contura sprâncenele cu un gel de sprâncene. Voi trasa linii care să semne cu firele de păr, după care voi contura sprâncenele cu concealer, pe care îl voi aplica și pe pleoapă în loc de bază de machiaj. Aplic un fard mov mat pe care îl trag spre exteriorul pleoapei pentru a forma acel machiaj alungit. Nu îl voi blendui foarte tare deoarece voi veni ulterior cu un albastru. Blenduiesc acel mov cu un albastru mat pe care nu îl urc foarte sus spre arcadă și îl voi blendui foarte bine deoarece nu voi mai avea altă culoare de tranziție. Continui prin a sculpta forma de cut crease cu același concealer pe care l-am folosit anterior. Aplic un fard verde mat, după care aplic baza pentru sclipici și ulterior voi pune un sclipici într-un verde neon. Machiajul feței îl continui prin a-mi aplica primerul, după care fondul de ten cu un burețel prin mișcări de tapotare. Aplic concealer sub ochi pentru a estompa cearcănele, după care setez totul cu o pudră translucidă, folosind un burețel. Continui machiajul ochilor prin a aplica pe pleoapa de jos aceeași nuanță de mov și o voi trage atât spre interior cât și spre exterior, după care o voi blendui cu o nuanță de turcoaz mat. Nu voi folosi eyeliner, ci voi tapota același fard mov, încercând să formez acea codiță de eyeliner. În colțul intern aplic un fard de fat alb cu irizații aurii, după care pe linia apei aplic Jumbo Eye Pencil în nuanța Milk de la NYX. Aplic mascara pe genele superioare, iar pe genele inferioare voi aplica o mascara albastră. Sculptez fața și nasul cu un contur pudră, după care aplic genele false. Folosesc blush de fat pe pomeți și un blush mat mai închis în restul feței. Îl voi aplica și spre perimetrul feței, spre exterior, pentru a crea un look foarte blushy, după care cu o pensulă de blending voi adăuga o nuanță verde mat la întâlnirea dintre pielea feței și linia părului. Iar acum cu o pensulă mai mare voi blendui această nuanță de verde.
Cu un fard maro și cu o pensulă de eyeliner voi crea pistrui. Voi aplica același contouring verde și pe gât și linia mandibulei și inclusiv pe urechi. Voi seta totul cu un setting spray, după care voi aplica highlighterul pe zonele cele mai înalte ale feței. Voi începe conturarea rănii cu creionul Jumbo Eye Pencil în nuanța Milk de la NYX. Voi aplica cu un burețel latexul lichid, peste care voi pune bucăți de șervețel. În continuare voi aplica peste acestea latex lichid. Voi aplica un al doilea strat de șervețel cu latex. Până când voi considera că suprafața va fi suficient de groasă pentru a crea acel aspect de piele ruptă. După care voi aplica fond de ten peste latex după ce s-a uscat. Și voi seta totul cu o pudră compactă. Dezlipesc marginile interioare ale latexului. Mă voi ajuta în zona feței de o forfecuță, după care voi tăia surplusul din zona interioară și voi adăuga umbre și puncte de intensitate cu un fard negru. Voi aplica sângele fals, pe care îl voi blendui cu o pensulă. Voi începe să aplic florile și frunzele artificiale folosindu-mă de latex, scoci și lipici. Voi aplica ramurile de iederă spre exteriorul rănilor și florile pe mijlocul acesteia. La început am prins primele crenguțe și primele flori folosindu-mă de scoci pe care l-am aplicat în interiorul rănii, după care am îmbibat petalele inferioare ale florilor în latex și le-am prins de piele.